O altă întrebare. Cum încurajați un sportiv mai puțin înzestrat fizic, dar cu dorință mare de a performa? Asta este o întrebare destul de dificilă, pentru că la nivelul sportivilor există mai multe categorii, da? Mai precis, trei cel puțin din câte știu din experiență. Sunt unii sportivi care sunt talentați. Deci un sportiv, să zice, sau indiferent, un elev sau care are nativ niște lucruri, da? Mișcările astea motrice le are și este foarte ușor să se adapteze la sport. Și am avut multe cazuri din astea. Și există cealaltă categorie care sunt niște oameni silitori, muncitori, da? Și pot să spun că această categorie de jucători a adus cele mai multe rezultate, sau cel puțin în experiența mea de, eu știu, câți ani de antrenorat. Și, bineînțeles, ca și elefantul alb, există o categorie care le are pe amândouă, și talentul și munca, dar asta este mai rar. Pe undeva, să zic, este o combinație cu următoarea întrebare, deci le putem aborda acum și pe amândouă întrebările. Următoarea ar fi fost: cum însuflețiți un sportiv talentat, dar cu o motivație mai slabă de a performa? Deci dacă ai un sportiv mai puțin înzestrat fizic, dar cu dorință mare de a performa, din punctul meu de vedere, deci să zic, am întâlnit asemenea sportivi și sunt convinsă că și tu, este vorba despre puterea de înțelegere a acelui sportiv, și anume că dorința lui este mai mare decât pregătirea sa fizică, și atunci dacă nu are răbdare să înțeleagă acest lucru, că are mai mult de muncit decât unul care este înzestrat fizic, atunci se lasă de badminton. Că spune că eu nu o să reușesc niciodată. Deci aici trebuie să ai răbdare, pentru că noi nu suntem niște prezicători, noi nu putem să prezicem nimănui: vei fi campion național sau vei obține o medalie de aur la campionate europene. Așa cum sportivei noastre, Cristina Sârbu, nu i-am putut prezice din prima zi în iunie 2016 când am venit la badminton: fetițo, tu o să fii campioană europeană. Deci trebuie fiecare să aibă răbdare, prima dată să-i descoperi tu ca antrenor, prin ochiul tău al antrenorului, să descoperi care sunt calitățile fizice, cât de talentat este în a mânui racheta, și atunci îți dai seama dacă ai cu cine să lucrezi sau nu. Depinde și, cum am spus, de puterea de înțelegere și cu răbdarea pe care o are fiecare. Pentru că un sportiv talentat îi spui, de exemplu, haideți să facem exercițiul ăsta sau haideți să învățăm lovitura asta, și imediat o aplică și iasă din prima. Altul care își dorește foarte mult, dar nu este la fel de talentat, nu are o încheietură, că în badminton ăsta este cel mai important lucru, unul dintre cele mai importante lucruri, nu-i reușește din prima. Și atunci, dacă te dai bătut așa una, două, nu reușești să obții rezultatele pe care ți le dorești, cu toate că ai motivația necesară.